Este o șansă pentru copiii din Constanța acest festival? Este o șansă, însă cu regret vă spun că noi nu avem o mișcare de masă aici în Constanța. Clubul elevilor care am participat și am pregătit vreo 35 de ani avea un scop, adică recrutau elevi. Cluburile nu mai sunt, nu mai funcționează, sindicatele nu mai funcționează. E o șansă pentru copii, dar mai mult să autopregătesc decât să-i pregătim noi sau cei care ar trebui să-i pregătească. La Școala Populară de Artă este o profesoară care o admir, Elena Cojocaru Ionescu, pregătește copii, chiar ea aici are o elevă, nu, o elevă, doi, o elevă și un elev. Și doi sunt de aici, chiar din Topalo, sunt reprezentanți. Eu ce să spun, ar trebui să ne ocupăm mai mult de tineret. Nici că e nu mere rău, hai paharule, că s-a la crâșmă mereu. Nici că e nu mere rău, hai paharule, că s-a tot la făgădă. Și eu le doresc succes și sper să vă placă. Eu i-am văzut la repetiție și m-au încântat. Ce a pregătit compania pentru acest an? Ce aduce pe scena festivalului? În acest an venim cu un ciobănesc și cu horoina, un dans din zona Moldovei, și cam atât, pentru că atâta este timpul alocat.
Ar trebui să ridicăm și mai mult zona Dobrogei, să aibă loc și mai multe festivaluri loc aici la noi, în Dobrogea. Bine ați venit, stimați participanți, invitați, și permiteți să aplaudăm toți participanții pe care au fost la acest concurs, a 13-a ediție. Vă rog să-i aplaudăm. Permiteți, de asemenea, să felicităm juriul care, cu multă cântărire, au acordat premiile pe care le merită participanții noștri. Vă rog să-i aplaudăm. De asemenea, vreau să mulțumesc, în primul rând, Consiliului Județean Constanța de ajutorul pe care ni l-a dat și în special domnului președinte Nicușor Daniel Constantinescu. Bună seara, Topalu! Bine v-am regăsit!